Avem fericita ocazie să ne întâlnim cu cei mai buni antrenori de aruncări din România. Asta înseamnă dis, ciocan, suliță, greutate. Printre noi sunt medaliați la Jocurile Olimpice, antrenori cu cea mai înaltă distincție. Este o mare bucurie pentru Clubul Ceahlău de a fi astăzi în această situație. Credem că ceea ce vom discuta și ceea ce va fi după acest moment va fi benefic pentru aruncările din România, pentru sportul românesc. Scopul prezenței dumneavoastră aici care este? Deci de a discuta, deci simpozionul nostru este cu tema de a discuta de momente în selecție, criterii, norme, praguri de îndeplinit pentru a fi selecționați pentru grupele de aruncări. De aici, mai bine zis, obiectivele pentru 2020. Că implicit selecția, trebuie să ne gândim la obiectivele care le vom avea, pentru că atletismul în 2016 n-am reușit să intrăm nici în primii 8 la Olimpiada de la Rio. Și gândindu-ne la obiectivele din 2020, sincer să fiu, cred că am putea în 2020, cu sportivii care îi avem la ora actuală, să accedem în primele 8 locuri de la greutate, disc, suliță, ciocan pentru Tokyo și, de ce nu, o medalie sau chiar 2 la Tokyo în 2020 cu sportivi de la grupa de aruncări. Din punctul dumneavoastră de vedere, care ar fi sportivii care ar putea face pasul spre 2020, sportivii tineri de la aruncări, atleți? La ora actuală, Gag, de la aruncarea greu, Gag Andrei, care este vicecampion mondial de sală la aruncarea greutății. Întârzi, o să fie și antrenorul aici. Și putem să ne gândim și la juniorii noștri, la Rareș, Toader, copii sportivi în aruncările românești sunt suficienți. Acum depinde de federație, de cluburi, cum își organizează timpul până la Tokyo 2020. De ce nu și Lenuța Buruiană, sportivă a Clubului Ceahlău Piatra Neamț? Ziceți că totul depinde, sau mare parte depinde de ceea ce va face federația și ceea ce vor face cluburile, dar în principiu cred că direcția trebuie să o dați dumneavoastră. Cred că de asta v-ați adunat, nu? Așa este. Fără antrenori dedicați acestei meserii, nu cred că putem ajunge niciodată la niște obiective de medalii la Olimpiadă. Atletismul românesc este la un punct de cotitură, pentru că antrenorul român este marginalizat tot timpul. Trebuie să fii pasionat ca să gândești un obiectiv așa măreț ca medalia de la Tokyo 2020. Dar fără antrenor pasionat, nu cred că se poate realiza obiectivul ăsta. Și un sportiv dedicat acestui sport, destul de vitreg. Sportul.
Maxim Laurențiu, Clubul Sportiv Viitorul Vaslui. Da, mă numesc Pavel Nicolae. Sunt profesor la Clubul Sportiv Școlar Constantin Istrate din Câmpina. Sunt foarte încântat că am fost invitat la această întrunire, la care avem o temă care ne face să ne gândim la un nou început în sportul de performanță și cu gânduri mai îndrăznețe și o organizare mai bună pentru viitoarele Jocuri Olimpice. Având în vedere rezultatele de la Rio, putem să stabilim noi, așa m-am gândit eu, cu gândul acesta am venit la Piatra Neamț, o strategie nouă pentru reorganizarea, cel puțin a antrenorilor de aruncări, să găsim cele mai bune soluții, începând chiar de la selecție, că această temă a fost propusă, și să găsim cele mai bune soluții ca să putem să aducem în pregătire copii cu o capacitate de performanță ridicată, să facem o selecție cât mai științifică, în așa fel încât rezultatele să fie altele decât au fost cele din acest an de la Jocurile Olimpice. Bineînțeles că rezultatele nu vor veni imediat, dar pornind cu o strategie bine pusă la punct de cei mai buni specialiști ai probelor de aruncări din țară, sunt convins că rezultatele nu vor întârzia să apară, începând de la juniori și urcând în continuare până la sportivii de înaltă performanță de la categoria seniori. Ce înseamnă selecție științifică? Da, selecția științifică înseamnă să folosești în momentul testării și selecționării elevilor metodele care să-ți dea certitudinea de a obține, de a selecționa copilul cu cele mai înalte calități. În primul rând, științific înseamnă să ai niște metode de laborator, deci începând cu selecția medico-sportivă, care e prima condiție, ca să poți să ai certitudinea că ai selecționat un copil sănătos, apoi trebuie folosite metodele de investigare a indicatorilor de dezvoltare fizică cu măsurători antropometrice care să-ți dea certitudinea evoluției sportivilor în timp, ei fiind copii și juniori, să-ți dea certitudinea și predicția că ei vor fi de talia și de gabaritul care este, pe care îl cere modelul aruncătorului de suliță, disc, greutate sau ciocan. Apoi trebuie să facem noi nu putem să ne ridicăm la nivelul României, cel puțin, sau noi, la nivelul cluburilor, cu acele investigații de biopsie musculară, care îți dau certitudinea de calitatea fibrei musculare, fibră, cum ne trebuie nouă în probele de aruncări, fibră rapidă, fibră albă, dar noi cu ce putem să venim? Cu acele teste. Eu la astea chiar am venit să discutăm și asta propun colegilor mei, să discutăm testele de indicatorilor de performanță, pentru că selecția nu este numai selecția primară. Noi vorbim de o selecție pe mai multe etape. Selecția primară, selecția secundară și selecția finală, care este pe parcursul perioadei de la copii până la juniori, până aproape de seniori, în care noi trebuie să urmărim evoluția sportivilor în timp cu acei indicatori de performanță care ne dau certitudinea realizării formei sportive pentru fiecare etapă și a perspectivei lui de a urca în performanță. Nu pot să nu spun despre analize de laborator care ar trebui făcute periodic, să vedem și ce aș propune eu nou pentru ce nu s-a făcut până acum. Aș vrea ca acești colegi de-ai mei să stabilim întâlniri periodice de 3 ori pe an, în care toți sportivii aruncători să dăm aceleași probe de control ca să putem să facem o cercetare științifică. Adică să stabilim niște modele. Ele sunt făcute. S-a făcut cercetarea din anul 1976 la nivelul Centrului Național de Cercetări Științifice din București. Dar acei indicatori care sunt trecuți pe sistemele de selecție sunt depășiți. Și noi, întâlnindu-le periodic cu sportivii noștri, cu analizele științifice pe care putem să facem din punct de vedere statistic, putem să scoatem niște modele pe care să le transmitem și colegilor celorlalți care vor să continue și să facă selecție în acest sport de performanță, probele de aruncări. Poate e spus prea mult.
științific, noi, la nivelul clubului, putem să facem mai mult o selecție mixtă. Că știți, este empirică, adică la vedere, la câteva investigații simple, și cea științifică și cea mixtă. Noi mergem pe cea mixtă, adică cu metode, unele științifice și unele empirice, pentru că și acestea, legate de specialitatea fiecărui profesor și de flerul lui, ochiul specialistului rămâne totuși o formă de selecție cel puțin primară, după care investigațiile din ce în ce mai aprofundate și mai științifice, care să ne dea certitudinea realizării performanțelor. Cam atât am avut de spus. Domnule Emilia Foloiu, ce vreau să mă întreb, în ziua de astăzi, când vorbim de tehnologie, de internet, e greu să convingi un tânăr, un copil să-l aduci către atletism, către... Da, și ăsta este un subiect care ar trebui remarcat. Deci, din ce în ce avem cât mai puțin pretendenți în practicarea sportului și mă refer la atletism, că la un moment dat atletismul devine monoton pentru că se lucrează foarte mult, se lucrează luni de zile și avem numai câteva competiții. Este o problemă, cred că, națională. Copiii nu mai vor să facă mișcare, îi găsim greu, îi găsim mai mult în mediul, îi găsim în mediul rural. De la țară mă refer, poate că nu-ți mai mâncați mai bine ca cei de la oraș, dar sunt măcar mai sănătoși, mai viguroși, mai altfel față de cei din oraș. Este o situație care ne confruntăm, eu fiind la liceu cu program sportiv, foarte greu formăm o clasă de a 5-a, foarte greu formăm o grupă. Și asta ne împiedică, cum spun, degeaba facem noi o selecție deosebită. Nu vor. Nu știu ce se întâmplă. Deci e o problemă națională, cred că, cu tineretul în ziua de azi. Mai ales că, cred eu, în sporturile astea individuale este mai greu să vii cu noutăți. Da, păi am spus Ca că să poți să ții că... am observat și la colegi... Mâine facem altceva. Am observat și la colegii noștri de la jocuri. Mă refer fotbal. Toată lumea am vrut fotbal. Nici la ei nu mai vine. Înainte era puzderii, luam noi de la ei. Acum e greu. Nu mai este masa. Nu mai este material uman așa mult. Mă refer la tineret. Cine a venit cu inițiativa